Mordă. Acolo veri cu cracoașe, tortul. Alo! Eu gândim că să faci tortă, măi, și n-ai făcut? E ca Boia. Боря, zice ceva. Salut! E acum cum am ieșit, cum am ieșit eu? Am stai să filmăm. Bunelo! Ora este? Zice ceva, măi. Salut! Poți pui ora, zi și vrei. Alexandra, eu sunt aici. Ceva, măi. Eu sunt aici. Eu azi vin la voi o spție. Am o nietă, În America. băi. Hai ca să vezi, ok? Bunica Pașa! Nu mă duc. Zice ceva. Mă dă cu mâna și O facem mai mare. Nu, trebuie să o pierd. Măi, Eu am văzut că Așa e Golibordul! Așa e Golibordul! unicile care... Dar el e foarte simplu, știi un pic. o mașină care treacă, care șvede la nas. Uite la panelă, eu filmează tot, uite la dânsul. E ca pui stand-by încă o dată.